Bună ziua, dragii mei, sunt Tarotela. Cu o nouă etalare la alegere, așa simt nevoia să fac, o să continui și cu celelalte epizoade, dar așa simt nevoia să fac o etalare la alegere, care vine din partea unei persoane la care vă gândiți și această persoană are niște gânduri pe care vrea să le împărtășească cu voi. Gânduri, mesaje de la această persoană. Aș vrea totuși astăzi, la această etalare, să fac un pic altfel, să încerc să canalizez aceste mesaje folosind altfel de tehnici, să zic, mai puține convenționale. Aștept, evident, aștept să-mi povestiți cum rezonați. Aveți de ales între numărul 1. Acest cercel e un cercel de la Meli Melo, roșu. Da, uneori îmi cumpăr de la Meli Melo. O inimioară, o broșă. Am vrut să fie trei elemente diferite. Și ceva de prins părul. De fapt, este da, o chestiune, un elastic de prins părul, dar așa am simțit nevoia să-l pun. Am vrut să fie patru, până la urmă m-am oprit la trei. Mai vedem. Mai vedem. Voi vă puneți pauză, aveți 1, 2 și 3. Eu îmi pun deoparte elementele și am spus că aș vrea să fac altfel. O să vă rog frumos să aveți răbdare, să respirați și voi adânc, o dată, de două ori, de trei ori, înainte să ascultați această etalare, ca să o primiți cum se cuvine și eventual să ajutați la punțile pe care încercăm să le creăm între mine ca și mesager și voi, cei care alegeți. Deci, numărul 1. Ce ar vrea acest personaj să vă transmită, cel la care v-ați gândit? Ce ar vrea acest personaj să vă subiectul principal, eventual. Vom mai vedea și alte mesaje, dar subiectul principal. Da. De pământ. La capătul setului de cărți, regele de foc, marea preoteasă, roata norocului și cavalerul, turnul și cavalerul de foc. Da. În spatele turnului, valetul de foc. Ce vrea să vă transmit acest personaj. Deja simt o reținere în capul pieptului. Și aceasta este accentuată de patru de pământ. Dorința de a se deschide și totuși o reținere în a se deschide față de voi. Aș vrea să-mi deschid sufletul față de tine așa cum simt că ar trebui. Aș vrea să spun că adesea când te văd, apar ca un înger în calea mea, doritor să împărtășești ceva. Să împărtășești parte din lumina ta, din pasiunea ta, din
Cultura ta. Dar cum să-mi împărtășești? Cum să-mi oferi dacă eu stau închis? Știu. Sunt închis în mine și toată pasiunea, tot focul, toată energia creatoare pe care o pot manifesta și simt nevoia să o manifest în momentul în care te întâlnesc sau te văd sau mă gândesc la tine, toată această energie stă în mine și nu reușește să iasă la suprafață. Probabil că va veni un moment în care voi exploda ca un vulcan. Pregătește-te, pentru că acest moment vine în curând. Pasiunea pe care o am pentru tine și este neexprimată va răbufni. Dar nu e vorba doar despre această atracție, magnetism teribil și bucurie de viață pe care o simt în preajma ta. Sau uneori o energie care mă inspiră să explorez aspecte care țin de creativitatea mea, de potențialele mele. Pregătește-te că va veni un moment, nu știu nici eu când, când voi exprima mult mai mult decât am făcut-o până acum. Și decât încerc acum, pe calea gândului, să-ți transmit. Că da, am fost educată, să nu arăt emoții, să mă concentrez pe lucrurile practice și mai puțin pe hobby-urile mele, pe pasiunile mele, pe creativitatea mea, pe focul meu interior. Dar tu, într-un mod misterios, mă atragi și mă inspiri să creezi ceva ce în familia mea nu a mai fost creat. Mă inspir să fiu autentic și mă inspir să mă conectez la intuiția mea, să-mi ascult îngerii și să-mi deschid sufletul, măcar față de Dumnezeu și apoi față de tine și de restul lumii. Încă mi-este teamă. Încă mi-este teamă că nu o să fiu înțeles. Dar oare ce-mi pasă? De ce ar trebui să-mi pese ce gândesc alții? Probabil pentru că așa am fost învățat. Sunt o persoană încăpățânată, dar știi și tu că tocmai această încăpățânare îmi dă forță, stabilitate și consistență când mă hotărăsc să fac un lucru. Așadar, există o față și în spate, în fiecare situație, în fiecare calitate, există un defect, în fiecare defect există o parte de lumină. Încerc să înțeleg aceste lucruri și să mă înțeleg și pe mine. Cum aș putea să folosesc acest foc pe care l-am și inspirația pe care o primez de la tine? Cum aș putea să le folosesc ca să ies din restricțiile în care am fost crescut, m-am învățat și o perioadă m-am simțit confortabil. Până să apar tu. Sunt multe lucruri care au rămas neexprimate și sunt foarte multe lucruri care au rămas necreate. Țin la tine
Într-un mod aparte, nici eu nu mă așteptam să țin la tine, să țin să te văd și să-mi ating sufletul, care se înfioară de fiecare dată când îți vede aripile invizibile. Oare tu le vezi? Oare alții le văd? Eu le văd. Și simt un fior în mine. Aș vrea să pot și eu să zbor, așa cum zbor și tu. Wow. Nu știu cu cine rezonați, cum rezonați, aștept să-mi spuneți. Mesaje, alte mesaje de la acest personaj. Mesaje de la acest personaj. Ia, acționează de când partener, de ca și când partenerul este aici, o nouă dragoste. Probabil că acest personaj simte nevoia să manifeste o nouă etapă în această relație până vă întâlniți. 2 și cu 6, 8 se transformă, iar 3 și cu 7, 1, se transformă și se pregătește pentru manifestare, pentru întâlnirea cu voi. Acționează. Posibil acest partener deja se vede cu voi și chiar dacă nu sunteți împreună, ține foarte mult la această imagine, la această dragoste, altfel, și pe care vrea să o manifeste într-un fel în care n-a mai manifestat-o nou, da? O nouă etapă. Poate că vă cunoașteți de puțin timp, de mai mult timp, rămâne de văzut. Hai să vedem ce alte mesaje primim. Sau primiți. Alte mesaje. Pentru numărul 1, cei care ați ales numărul 1. Dar mai vrea să spună că acest personaj vrea să împrățișeze, cum am zis mai devreme, oportunitatea. O nouă oportunitate în dragoste. Voi sunteți această nouă oportunitate. Pentru că simte că îi se oferă șansa unei creșteri spirituale. Interesant, s-a oprit la lună plină însăgetător, apropo de creștere spirituală. Urmează lună nouă, dar lună plină însăgetător și lună nouă în pești. Cum am zis mai devreme, da? Conectarea la spiritualitate. Dorința de a vedea lucrurile dintr-o altă perspectivă. Interesant că și aici apărut regele de foc, roata norocului, schimbare de energie, da? Mesagerul de foc. Acest personaj vrea să folosească. Să, în primul rând, să vadă lucrurile dintr-o altă, să se vadă pe el dintr-o altă perspectivă, să vă vadă pe voi dintr-o altă perspectivă mai înaltă, da? Mai astrală. Să vadă potențiale și să iasă în acest patru de pământ, care e foarte închis, da? E doar o ramă, da? Vrea să vadă mai mult. Ce pe lângă ramă, camera în care e pusă rama și așa mai departe. Cum a fost produs, ce este în ramat, da? Hai să vedem alte mesaje. La ce se gândește acest personaj acum? Clar că se gândește la voi și acționează de ca și când, chiar dacă nu sunteți împreună. Transformarea prin care trece 26, am zis că înseamnă 8, îl pregătește sau o pregătește pentru întâlnirea cu voi. Interesant, 8 de spade, iese în această deprogramare, încearcă să iasă din gânduri, din blocaje. Ce ar mai vrea să vă spună în această perioadă? Am văzut și Marea Preoteasă apare și luna nouă în pești. Conectarea la divin a voastră îi ajută și pe ei să crească. Probabil că unii dintre voi sunteți flăcări gemene sau suflete perechi și îi ajutați să iasă în acest 4D, 3D, da? Lume care deja expiră. Alte mesaje.
sau gânduri. Și la ce se mai gândește acest personaj? Ha. Sunt multe. Are multe gânduri, dar le reține. Ha. Da, am zis că vrea să vină, să materializeze, să vorbească, să vă ofere ceva interesant. Valetul de monede și cavalerul de monede. Vrea să iasă în această restricție, în aceste gânduri, că nu se poate, că nu e în stare. Posibil gânduri care țin și de altă viață, de viața de familie, de job, de alte lucruri care i-au ținut stagnați, da? I-au ținut într-o situație în care nu au putut să manifeste. Iar este un not, da? Transformare. Ochi și aici. Transformare mentală. Valetul de monede, cavalerul de monede. E un personaj care vrea să manifeste în realitate lucruri pe care încă nu le-a manifestat cu nimeni. Nici măcar cu el sau cu ea însăși. Ce se dorește? Comunicarea, eventual întâlnirea și oferirea unui, după o perioadă de, tăcere, de abandon, s-a simțit abandonat. Posibil această pasiune i-a consumat foarte mult și în plus au mai avut și alte responsabilități. Și din cauza responsabilităților nu s-au putut implica în pasiune, în acest foc creator și au lăsat relația undeva în frig, în ceață. Dar iar se transformă inspirați de voi, soarele și valetul de cupe, inspirați de voi. Deci, am zis că își dorește să comunice cât de prețioși sunteți, să vă ofere ceva, și aici oferă, ceva din suflet. Să ieșiți undeva la o întâlnire și să se implice practic în construirea acestei relații în realitate. Posibil se simte pregătit. Hai să vedem. Mai clarificăm. 8 de spade odată. Magicianul. Da, 8 de spade a fost clarificat de magician. Vrea să comunice, vrea să manifeste. Dar știe, eventual, dacă este inspirat de voi, măcar într-un mod subtil, poate ascultă tarot, poate ascultă astrologie sau poate pur și simplu a început să mai citească despre creștere și transformare personală sau pur și simplu energia voastră, Marea Preoteasă, da? Soarele. Energia voastră conectată la divinitate îi inspiră și pe ei. Da, ia uite, 4 de monede. Iar voi ați venit în viața lor și le arătați un alt fel de a fi. Un fel în care pot să atragă atenția și chiar dacă nu atrag atenția, pot să aibă victorii să meargă în direcții care sunt publice. Deci, vor să iasă în această programare negativă și să manifeste ceva nou. Clarificăm valetul de monede. Iată. 2. 3 ori. Uite, regina de cupe. Să exprime emoțiile, nu doar pasiunea. Eventual, își doresc să vină la voi pentru că simt că îi vindecați. Aveți această energie, am zis că sunteți ca un înger, din câte parc mi-aduc aminte, da? Îi vindecați. Ia uite, regele și regina de cupe, fantastic! Simt că sunteți parteneri perfecți, măcar într-un proiect, deși eu cred că e mai mult. Este o nouă dragoste pentru ei, cu care s-au luptat. 5 de bute și puterea, s-au luptat. Poate că mai sunt și alte persoane în jur, în viața voastră, în viața lor, da? Emoții sunt 9 de cupe. Își doresc și aici transformarea. Își doresc să se iubească și ei pe ei ca să aleagă cei mai buni. Nu ce este doar confortabil. Clarificăm cavalerul de monede. O dată. De două ori. 5 de cupe. Cinci de cupe, acea stare de regret în care au stat până acum, cât timp a fost, probabil că și acum relația este în abandon. Um,
Da, vor să iasă. Vor să iasă dintr-un doliu, dintr-o doliu poate să fie un doliu emoțional sau o stare de închistare emoțională, mentală. Da? La capătul setului de cărți, 8, interesant, 8 de monede și 5 de monede iar, și 10 de bâte și 4 de bâte iar. Lucruri despre care am vorbit. Responsabilitățile, educația rigidă, abandonul acestei relații pentru că au trebuit să muncească, pentru că sunt multe motive, dar vor să muncească acum în relație cu voi. Vor să depășească această tristețe și să manifeste, am zis, să construiască. Posibil să fie diferență de vârstă, nu obligatoriu, dar este sigur diferență de maturitate emoțională și poate chiar și de altă natură. Maturitatea poate să ține și de sexualitate și de intelectualitate, da? Cam asta ar vrea să vă spună. Ce ar mai fi? Un alt mesaj de la acest personaj. Multe. You feel like a warm home to me. Îmi doresc să fi trăit mai aproape de mine, probabil că e o distanță, posibil, sau să fi fost în preajma lor, ca educația lor să nu devină atât de rigidă, posibil și acest lucru. Întotdeauna îmi voi aminti lucrurile bune pe care le-am împărtășit sau pe care le-am învățat sau pe care le-am primit și pe cale intuitivă de la tine. Și mă simt lângă tine de ca și când aș fi acasă, Regina de Cupe, într-o casă caldă, confortabil. La capătul setului de cărți ce zice că simte durere. Se vede 8 de spade, 5 de cupe și 4 de pământ, această reținere, dar pe care trebuie să o învingă. Agonie, tortură, suferință, doliu. Lacrimi, asta simte. Exact 5 de cupe și 8 de spade, dar se pare că vrea să depășească aceste. Oh, ce mai spune? Că este copleșit de traumele copilăriei. Interesant. Poate că o să descoperiți voi aceste lucruri, copleșit, copleșită de traumele copilăriei. Din acest motiv apare și Regina de Cupe, da? Mama. Regina de Cupe pentru mine este o energie maternă. Voi reprezentați această energie maternă pe care probabil că n-au avut-o din partea părinților. Și atunci există acest atașament, ține la voi, ca la un înger, care, da, un înger, o sirenă, un personaj care vine dintr-o altă dimensiune aproape și totuși cu care se simte confortabil, este pat. Au senzații de stabilitate și de căldură în preajma voastră. Deși există reținerea despre care am vorbit, undeva în străfundurile sufletului lor, simt și asta și vor să exprime că îi puteți înțelege și le puteți oferi compasiune, empatie, înțelegere. Cam atât, dragii mei. Hai să pun cărțile. Ia uite, 6 de cupe. Își doresc să vin, vedeți? Își doresc să vină, să renască ceva. Să renască după transformare, da? Își doresc să vină, să exprime, să vă împăcați în cazul în care ați fost certați sau să exprime lucruri pe care nu au reușit până acum să le transmită. Acum. Mă pregătesc pentru
următorul număr. Cei care ați ales inima, da? Am spus că în această etalare voi face altfel. Voi încerca să canalizez într-o altă formă, printr-o altă tehnică mai neconvențională, mesaje, gânduri pe care le au persoanele la care vă gândiți în această perioadă. Despre voi, despre relația voastră, eventual și situația lor. Rămâne de văzut ce mesaje vor veni. Mesaje. Energie generală, un mesaj principal. Wow, ce-a zburat! Fantastic, 5 de cupe. Și asul de pământ. La capătul setului de cărți. Dragoste, asul de foc. Wow. Dacă ai ști câte lacrimi am plâns de când nu te-am mai văzut și de când te-am văzut. Tu poate îți închipui că nu-mi pasă, că nu simt nimic și că nu-mi doresc nimic. Deși știu că ai ținut la mine, că există atracție între noi, că m-ai dorit. Uneori simt că mă mai dorești, dar simt din ce în ce mai rar că mă dorești și asta mă întristează foarte mult, ca nu cumva să te fi îndepărtat de mine. Pentru că știu că nu ți-am oferit ce ai fi dorit. Wow, ce durerea am la suflet. Și ce ai fi meritat. Da, mă doare sufletul. Că încă suntem departe unul de celălalt. Și plâng. Dar nimeni nu știe că plâng. Nici cei din familia mea, nici prietenii. Ești singura persoană care a putut să vadă în sufletul meu. Sensibilitatea și puterea de a iubi. Dar de iubirea aceasta m-am ferit. M-am ferit toată viața pentru că am mai iubit și am suferit. De fiecare dată când am iubit, am suferit. Și mi-am propus să nu mai iubesc. Dar iată, ai venit tu cu energia ta, cu emoțiile tale, cu zâmbetul tău, cu felul tău de a fi copilăresc. Plin de încredere, de speranță, de optimism și m-ai făcut să râd ca un copil. Și încet, încet, în carapacea în care mi-am strecurat inima, s-a înfiripat
s-au înfiripat noi emoții ca nisip într-o scoică. Și acum simt în sufletul meu se naște o nouă perlă, o nouă dragoste. Pe care mi-o doresc, pe care o doresc manifestată. Vreau să am încredere că pot să-ți fiu alături la bine și la greu, că pot să-ți arăt pasiunea pe care o simt pentru mine, că pot să-ți arăt emoțiile pe care le simt în preajma ta și pentru tine, că pot să arăt că îmi pasă, dar deocamdată nu știu cum să fac. Tu ești puternică, iar eu în fața dragostei mă simt atât de vulnerabil, de nepriceput. Aș vrea să învăț dragostea de la tine și aș vrea să rămâi alături de mine în această călătorie foarte emoțională, pentru că singur nu fac față. Aș vrea să-ți fiu oază de stabilitate în această dragoste și tu să-mi fii insulă, pământ, comoară. Aș vrea să mă deschid în fața ta, să pot să plâng, fără să-mi fie rușine, să ies din această carapace, încrezător, că mă poți îmbrățișa chiar și în momentele mele de vulnerabilitate, de slăbiciune, de tristețe, de depresie. Da, vreau să ies la suprafață. Vreau să ies la suprafață și să creăm ceva nou. Pentru că împreună suntem puternici și împreună putem fi mult timp de acum încolo, dacă și tu vrei. Și iar mă întorc la gândurile mele și la stările pe care le am de teamă că mă vei respinge. Pentru că știu că și eu ți-am produs suferință și aș vrea să te împac. Da. Am spus că acest personaj 6, gemeni, marcaj în gemeni eventual, simte multă dragoste. Interesant că această carte a dragostei a gemenilor, da? A flăcărilor gemene, sufletele perechi, seamănă foarte mult cu puterea.
încearcă să-și facă putere să iasă la lumină și să manifeste această pasiune și să ofere reciprocitate. Da? Uite, valetul de cupe, 9 de cupe. Voi le-ați oferit multe emoții și ei prea puțin, aproape deloc. Dar 9 și cu 1, 10. 10 de cupe. Știu că pot fi fericiți cu voi și încearcă să se detașeze, să închidă un capitol cu o situație în care au multe responsabilități eventual. Dacă mai sunt cu altcineva, se simt acolo singuri, 10 de foc și 5 de pământ, se simt singuri. Hai să vedem ce alte mesaje mai vin pentru numărul 2. Ce ar mai vrea să vă transmită acest personaj? Privește la puterea ta interioară. Da, uite, legătură spirituală. Îi ridicați. Voi îi ridicați. Își doresc să vă îmbrățișați. 2 și cu 7, 9. 9 înseamnă Jupiter, spiritualitate, expansiune mentală, emoțională. Voi scoateți din legăturile karmice. Este o relație care are o conexiune care trece dincolo de viață. Simt că v-ați mai întâlnit, că vă cunoașteți. Simt că voi aveți o putere specială și privindu-vă, primesc și ei putere, încep să-și reconstruiască lumea. Sunt mai puternici decât au realizat de când, interesant, aveți numărul 11 al flăcărilor gemene, de când v-au întâlnit. Sunt mai puternici decât credeau ei că pot să fie. Iar puterea, și am zis, dragostea aceasta le dă putere. Sunteți puternici împreună, sunteți doi oameni puternici. Dar ei trebuie să se reconecteze, iar te îmbrățișează. Am vorbit de gemeni, rac și gemeni. Apropo de această stare emoțională, 5 de cupe, da? Și 6, am vorbit de, poate e ascendent, sunt aspecte în zodia gemenilor. Îmbrățișează cursul vieții. Vor să se bucure de viață, dar pentru asta trebuie să se relaxeze, să iasă în această stare de depresie, de durere sufletească, suferință, timiditate, neîncredere și să îmbrățișeze comunicarea, viața, această legătură spirituală. Ce altceva ar vrea să vă mai transmită? Numărul 2. Ce ar mai vrea să vă transmită numărul 2? Uf! Ia uite, 4 de spade. Meditează, încearcă să se vindece de decepțiile trecutului. Încearcă să se conecteze la acel arhanghelul Mihail, Gabriel, Rafael, Uriel, la îngerii săi protectori, la... ce gânganie a intrat când am deschis geamul? A intrat o gânganie. Există un gruiaj în viața lor. Ce ar mai vrea să vă transmită? Ia uite, eremitul. Am două și 4 de spade reprezintă pentru mine eremitul, varianta mică, dar se analizează. Este Mercur. Mercur? O altă formă de gemen, da? Tăcere, este o tăcere între voi, într-adevăr, dar tăcerea aceasta este necesară ca să înțeleagă niște situații întunecoase, niște să depășească. Wow. În primul rând, separarea de voi, turnul și regele de cupe și moartea, da? După ce a fost soare. Eu au fost oameni în aparență echilibrați, până să veniți voi să vă arătați că, de fapt, echilibrul e altfel, nu în lucrurile materiale.
Și nu e suficient să fie echilibrat, trebuie să te bucuri de viață. De-aia zice, îmbrățișați cursul vieții. Le arătați că trebuie să fie vibranți, să se bucure altfel de viață. Dar lucrurile s-au terminat între voi din niște motive. Poate că nu ai exprimat ceva, a apărut nevoia acestei separări. Personajul acesta ține foarte mult la voi. Plânge, da? Cum aș zis, da? Ține foarte mult la voi și suferă din cauza tăcerii, dar mai trebuie să-și descopere această dragoste adevărată, depășind decepțiile trecutului, care nu țin de voi. Într-un fel sau altul, voi le arătați calea cu această stea, lumină, voi le arătați calea în întuneric. Dar trebuie să învețe ei, degeaba le... Știți, ca și profesor, degeaba vă explic și eu acum anumite lucruri, dacă voi nu înțelegeți, să zic, cutare reprezintă cutare lucru, da? Este o lecție. Remitul pentru mine este o lecție spirituală, da? Ei trebuie să înțeleagă. Ei trebuie să-și găsească lumina în ei, calea către voi eventual. Ce mai vreau să vă transmită? Că s-au însingurat, dacă îi considerați că sunt cu altcineva, nu sunt singuri. Poate au niște probleme de sănătate unii dintre voi, dar încearcă să-și găsească credința în aceste probleme. Încearcă să-și pună gândurile în ordine ca să poată să vină să comunice cu voi. Pentru că își doresc manifestarea acestei pasiuni, da? Asul de foc, acestei iubiri. Regele de cupe l-am văzut, da? Ce altceva mai vrea să vă transmit acest personaj? Extraordinar! Și avem și aici asul de foc, asul de foc. Simt multă pasiune în continuare. Chiar dacă e tăcere, pasiunea există. Ba chiar din ce în ce mai puternică. Din ce în ce mai puternică. Atracție. Dar și inspirație. Pentru că asul de bute înseamnă și inspirație pentru mine. Ia uite, dacă sunteți separați, clar sunteți separați, vor să vă împăcați. Împăratul. Vor să fie oameni stabili, împăratul, asul de monede, da? Să fie stabil pentru voi, să vină înspre voi, după ce lasă ce? Probleme, griji, stres. Au considerat că e doar o atracție fizică, au considerat că lucrurile sunt trecătoare. Dar au studiat în această perioadă. Au studiat și au analizat și pasiunea și emoțiile. Ia uitați. Aici este adevărul pe care îl accesează acum, că voi sunteți împărăteasa lor față de care simt pasiune veșnică. Veșnică? Așa vreau să vină, pasiune veșnică. Pentru că e pasiune care vine din alte vieți, eventual. Mai clarificăm patru de spade. O dată, de două ori, de trei ori. Ia uite, trei de cupe. Dacă ați fost într-un triunghi amoros, sau, da, trei monede, trei de cupe și trei de spade aici, da, clar. Au trebuit să analizeze ce să facă. Și trei de bute, distanță, da? Ce să facă? Și ia uite, alte trei persoane. Unul este independent, celălalt este într-o relație. Trebuie să înțeleagă ce să aleagă. Legătura în care se simt singuri, care le-a oferit până acum stabilitate, sau cea care, în care se regăsesc mai puternici, în care îi ridicați, dintr-un stil de viață comun. Clarificăm eremitul odată, de două ori, de trei ori. Baletul de bute. Bâta o au aici, vedeți? Remitul are pasiune să-și descopere lumină, să meargă prin întuneric. Dar după tăcere își doresc să exprime această atracție, această dorință de a iniția, de a începe practic ceva. Posibil și atracție pe care au simțit-o, trei de cupe, valetul de bâte, iau, pentru că sunt oameni cu o oarecare înțelepciune.
sau dorința de înțelepciune a început să se manifeste la întâlnirea cu voi, da? Pentru că voi sunteți puternici, puternice și au dorit și ei să fie la fel, da? Și atunci au vrut să înțeleagă în această tăcere de ce simt aceste lucruri. Posibil și-au dorit să vindece copilul interior. Iată, Marea Preoteasă 10 de cupe, dar e vorba de această și Regina de cupe, vorba de această dragoste foarte mare. Pe care o țin în secret, pe care vor să o înțeleagă. O țin în secret până o înțeleg și până reușesc să o manifeste. Clarificăm masul de bute. O dată, de două ori. 10 de spade și faetonul. Astea vor să meargă, să aleagă. O nouă cale, stea. Am zis, faetonul merge către stea, eremitul merge către stea. Și într-un fel sau altul, această bâtă are scântei. Are lumină. Dar pentru acest lucru trebuie să renunțe la niște trădări, la niște situații neplăcute, la suferința prin care trec când nu sunteți împreună, da? Să iasă din această stare de depresie. 10 de spade, eremitul, 4 de spade, o depresie. Și trebuie să intre în acțiune. Asta e. Faetonul. Se conecteze la intuiție. Asul de cupe, ce frumos! Ce frumos! Uite, asul de monede iar apare. Dacă sunteți singure sau sunt ei singuri, dragostea aceasta care a venit ca un trăsne și le-a transformat, le-a transformat întreaga construcție de până acum, își doresc să fie căsătoriți cu voi. Da. Și să exprime emoții, lacrimi, bucurie, pasiune. Frumos. Frumos. Hai să mai vedem încă un mesaj. Sau două, sau câte vor să vină. Alte mesaje. De la această persoană. Mesaje de la această persoană. Numărul 2. Ce altceva ar mai vrea să vă transmită în această perioadă? Interesant, același mesaj a venit și la numărul 1, deși nu neapărat trebuie să aibă legătură. Se simt ca acasă cu voi. Le dați căldură. În preajma voastră se simt în siguranță. Felul în care ne conectăm este rar. Nu pot să fac, să găsesc această conexiune cu nimeni și asta confirmă, da, această conexiune spirituală. Da, are fantezii legate de voi, acest personaj, ce mai zice? Este foarte interesant, este foarte greu să mă deschid, cum am zis mai devreme. Dar dacă ai răbdare, dacă încerci mai mult, te rog, încearcă mai mult. Pentru că mi-este foarte greu să mă deschid. Mă gândesc la tine chiar acum. Probabil că simți conexiunea. Ce-ar mai vrea să vă transmită? Bine că e conștientă de această legătură foarte rară. Posibil că unii sunteți flăcări gemene și nu obligatorii, dar suflete perechi. Te iubesc, dar dacă vin înapoi la fel, nu sunt sigur că mă vei lăsa să intru. Din acest motiv trebuie să se transforme. Am văzut moartea, da? Am văzut moartea, turnul. Am zis că este teamă de că o să-i respingeți. Ești tot ce mi-am dorit vreodată. You are everything I ever wanted. Da. Cam atât pentru cei care ați ales numărul 2. Sper să vă ajute. O să strâng cărțile. Și, cum am spus, încercați să fiți relaxați
Mi-a spus la numărul 1. La numărul vostru am uitat să spun la început. Să fiți relaxați când ascultați etalările ca să primiți mesajele cu sufletul deschis. Altfel, degeaba ascultați dacă ascultați cu reține și cu preconcepții, da? Hai să vedem. Cei care ați ales acest 8 sau infinit este un ciclu în care vă împărtiți sau poate este ceva legat de casa a 8-a a transformării. A... Mai vedem ce mai fi. Cărțile pentru numărul 3. Am zis, ar fi bine înainte de etalare să respirați adânc de câteva ori și să vă relaxați. Să selectați mesajele care vin, să fac o altfel de canalizare, altfel mai neconvențională. Wow! Ce carte a venit și la capătul setului de cărți. Vreau să simt ce este dragostea. De când te-am întâlnit, vreau să simt ce este dragostea. Este ceva în privirea ta care mă face să mă conectez la sufletul meu într-un fel în care n-am mai făcut-o până acum. Gândul la tine îmi dă putere. Privirea ta, scânteia din ochii tăi, mă inspiră să îndrăznesc, să iubesc. Este ceva ce recunosc că vine din alte vieți. Ceva ce trebuie să manifestăm și în această viață. Poți să ai altă față, alt aspect. Când mă uit în ochii tăi, recunosc o iubire care n-am mai simțit-o până acum și care trebuie să se manifeste. Atâtea emoții simt că vin în sufletul meu ca un tsunami, ca un trăsnet a fost întâlnirea cu tine. N-am crezut că mă pot îndrăgosti la prima vedere și să rămân îndrăgostit, să rămân în dragoste și să-mi doresc să explorez această dragoste în continuare. Aș vrea să te îmbrățișez, să stăm împreună, unul lângă altul, să ne simțim puternici. Să ne aducem aminte de această dragoste. Da, știu, ești independentă, n-ai nevoie de nimic. Radiezi iubire, înțelegere, pasiune și totuși, dacă știi că te iubesc, ți-ai dori să fim împreună. Dacă știi că te doresc, poate n-ai mai vrea să fii independentă.
independent. Ți-ai dat seama că împreună putem să facem lucruri și mai minunate decât am făcut separat. Și împreună suntem dintotdeauna. În acest motiv, probabil că ne-am și întâlnit. Să știi că uneori te urmăresc și nici nu știi că sunt în preajma ta. Și îmi place ce văd. Îmi place cum crești. Îmi place cum te transformi. Și cum îți vezi de drumul tău. Că suntem, că nu suntem împreună, tu crești. Oferi dragoste și altora. Te ocupi de hobby-urile tale, de pasiunile tale. Dar este un mister. Pe care cred că doar eu îl pot înțelege. Ai și tu niște frici. Pe care doar eu le simt. Oare tu de ce fugi? În această dorință de independență atât de mare. Cred că ne asemănăm foarte mult. Cred că și tu ai suferit ca și mine. Și tocmai asta te-a făcut mai puternică, mai puternic. Dar cum am spus, împreună putem să facem lucruri și mai frumoase decât am făcut separat. Dragostea asta nu poate să moară. Nu cred că o să moară niciodată. Nu cred că o să se stingă niciodată. Va simt că în curând ne va aduce împreună. Și ne va simți atât de bine încât nu o să ne mai dăm drumul celuilalt. Dar știu, a fost greu separat. Dar ce bine o să fie când o să ne reîntâlnim. Nu știu dacă am mai spus sau am spus la altă etalare. Această carte mi-aduce aminte de puterea, da, din tarot. Deși este numărul 6, sunt îndrăgostiți. Sunt cei doi. Diferiți, foarte diferiți, dar care se completează foarte bine. Unul este mai mare, mai puternic, mai vânjos, celălalt mai delicat. Dar cel delicat e puternic din punct de vedere spiritual, energetic și de putere celuilalt. Vă protejați unul pe celălalt. Vă completați, vă temperați, vă protejați, am zis? Nu mai știu dacă am zis, da. Hai să vedem ce alte mesaje mai are acest personaj să vă transmită. Trebuie să treceți printr-un portal. Mai un pic. Sunteți în prag. În pragul acestei portale, care lucrurile se vor armoniza, în care nu vă mai păcăliți cu alte persoane,
Nu vă mai ascundeți în spatele măștilor, chiar dacă sunt anti-COVID sau sunt altfel de măști. Dar mai vreau să vă transmit acest personaj. Interesant. Doar că acesta este leitmotivul principal la voi. Acolo era mai în surdină, la numărul 2 era în surdină. Poate care legătură? Poate. Legătură spirituală, conexiune spirituală, o legătură care trece dincolo de viață și moarte. Like attracts like, da? Dacă vreți să simțiți această legătură, această bucurie, oferiți în continuare și voi bucurie. Da, trebuie să rămâneți autentici, să rămâneți puternici împreună. Sunteți puternici, dar sunteți puternici și separat. Fă ceva pentru cineva. Am zis că voi creșteți și felul în care creșteți îi ajutați și pe ei să crească. Posibil energia feminină, nu neapărat femeia, dar energia feminină ridică masculinul din 3D, din lumea aceasta materială, pragmatică, ce alt mesaj ar vrea să vă mai transmit acest personaj? Asta am simțit nevoia să iau. Luna nouă, rac. Lasă fricile să se dizolve. Interesant. Așa am simțit. Și conectează-te la divinitate. Sunt niște frici. Cum parcă a spus și acest personaj, la care trebuie să renunțați și unul și celălalt. Și unul și celălalt. Ca să puteți crește împreună. E o dragoste puternică care, posibil să fiți flăcări gemene sau suflete perechi, care vă ajută să creșteți din punct de vedere spiritual. Ce alte mesaje mai vrea să vă transmit acest personaj? Numărul 3. Numărul 3. Vă rog să aveți răbdare, da? Trebuie să avem răbdare cu sufletele noastre. Sunt multe. Dar, după o perioadă de tăcere, acest personaj a ajuns să înțeleagă ceva. Își dorește victoria. Nouă de băte. Au fost niște blocaje. Dar vedeți, aveți și nouă de monede și nouă de băte. Amândouă cărțile arată rezistență, putere, independență. Dorința de a crea granițe personale și de a ieși din granițele impuse de alte situații, blocaje. De a rămâne în picioare, chiar dacă e rănit, am zis că aveți o forță și unul și celălalt, dar acest personaj este foarte hotărât, interesant să facă cale, poartă, portal, da? Printre blocaje, să facă cale înspre voi, interesant. 8 de cupe, a încercat să se detașeze emoțional, tocmai ca să... Ah, ce frumos, asul de cupe, ca să învețe dragostea față de ei, da? Au încercat să fie detașați emoțional, să fugă de dragoste din cauză că, da, din multe motive. Au avut o viață grea sau de frica dragostei, dar întâlnirea cu voi îi fac să fie mai tenace în acest departament al autocunoașterii emoționale și spirituale.
Poate a fost o călătorie de făcut o distanță între voi posibil, dar își dorește acum, cu această călătorie în care și-a regăsit dragostea față de voi, în care s-a menținut dragostea, da? Să manifeste iubirea aceasta necondiționată, să manifeste pace, împăcare, bucurie. Ia uite, iar frici. Cineva a fugit. Regele de spade a încercat să fie rațional. E puternic, într-adevăr. Da? A încercat să fie rațional în fața acestei legături spirituale, în fața soarelui, a fericirii, a dragostei. Poate că au mai fost și alte situații, proiecte, persoane între voi, secrete, cu luna și, și șapte de spade, sau pur și simplu frica de a iubi, frica de dragoste, da? Frica de dragoste. Ia uite, soare și 10 de cupe, frica de dragoste. Dar își dorește, am zis, a fugit de dragoste. Dar își dorește acum să se întoarcă. Clarificăm. Nu, am văzut și diavolul. O pun deoparte. Posibil au fost niște situații karmice de rezolvat între timp, niște adicții, un stil de viață toxic. Toxic. Dar mai este și această senzație de intoxicare, că am văzut 10 de cupe și soarele, da? Intoxicare emoțională, dragoste multă. Aproape obsedantă. Însă, în paralel, cred pentru unii că au mai fost niște situații care v-au ținut, iaute, turnul și asul de cupe, va veni acest as de cupe, da? Această nouă dragoste sau nouă etapă în iubirea voastră va veni ca un trăsnet. Da. A fost un blocaj, probabil acasă, mama sau o altă femeie i-a ținut separat de voi. Clarificăm nouă de băteni. Uite, ce să mai nu mai așteaptă. Nebunul. De două ori. De trei ori. Da, își dorește să depășească, ia uite, să o ia de la zero. Să învingă. Să învingă frica. Frica, decepțiile, eventual legăturile karmice. Acestea să fie, de fapt, blocajele care au stat în calea manifestării acestei iubiri. Și dorește să reziste, să aibă această bâtă a încrederii. Da? Posibil au încercat la un moment dat în altă parte ca să se detașeze de voi și au avut parte de... Da. De o inimă frântă. Posibil și asta. Clarificăm 8 de cupe. O dată. De două ori. De trei ori. Ia uite, 6 de spade, 8 de cupe. Da! A încercat să fugă de dragoste în brațele altei persoane și acolo și-au dat seama că și-au complicat viața. Acum vor să vină. Da, s-au păcălit. Acum vor să vină. Ce face 6 de spade? Lasă în urmă apele, le vedeți? Da? Lasă în urmă apele tulburi, decepțiile, blocajele și manifestă credință. Da? Merge înspre soare, înspre asul de cupe, înspre vindecare. Clarificăm asul de cupe o dată, de două ori, de trei ori. 4 de spade și 10 de cupe. Aici este, au înțeles, au vindecat. Eventual de decepțiile anterioare, au înțeles că degeaba fug, degeaba stau, degeaba țin tăcere. Da? Au înțeles asul de spade pe care l-am văzut mai devreme. Aceasta nu este o iluzie, este o dragoste adevărată. Au crezut că e o iluzie. Ia uite, 4 de bâte și 6 de cupe. Posibil o fi fost și distanță între voi, dar vor să muncească, vor să se vindece, vor să vă bucurați unul de celălalt și să se lupte cu, invidioșii sau pur și simplu să nu le pese de invidioși.
Da, sunt niște conflicte mentale. Cum să, dacă voi sunteți cu altcineva, cum să puteți să vă împăcați? Se gândesc, da, unii se gândesc că poate v-ați găsit pe altcineva. Sau cei de care se separă vor mai trimite niște vibrații negative, dar voi sunteți puternici împreună. Uite, 4 de bâte, 6 de cupe. Ce legătură, dar flăcări gemene pentru unii sau suflete perechi, foarte, foarte apropiate. Vor să vină să vă ofere flori, să vă simțiți bine împreună. Asta vor să vă transmită. Dacă voi vreți să-i primiți, evident, pentru că au niște tendințe un pic cam toxice. Poate în timp se vor vindeca, rămâne de văzut. Pentru că aceasta este o legătură spirituală, o dragoste foarte profundă. Ia uite. I am hiding. Can you find me? Cum am zis mai devreme, se ascunde. Vă urmărește, mă poți găsi? Există cineva în preajmă cu care se mai luptă, de care s-a cam săturat de luptele acelea, s-a săturat acest personaj. Dacă au fost lupte între voi, s-a săturat de lupte și de conflicte. Vreau să vă împăcați. Ia. Uneori mi-aș fi dori, îmi doresc să nu ne fi întâlnit. Eram bine înainte să apară în viața mea. Dar ai venit cu această dragoste, da? Eram obișnuit cu relațiile adictive, toxice, da? Bazate doar pe sex, bani sau eu știu ce alte nevoi, da? Până să apar tu, cu dragostea ta, cu energia ta și uite așa, îmi dau seama, 4 de spade, îmi dau seama că aceasta este o dragoste pe care nu o mai pot nega. Ia uite, tu a prins focul în mine, ia, mai dăm un mesaj. Ignite the fire in me. Ce ar mai vrea să vă transmită acest personaj? Posibil că își dorește să facă sărbătorile cu voi, sau măcar să vă întâlniți în preajma sărbătorilor. Le este rău, le pare rău pentru toate situațiile prin care ați fost puși. Ia uite și împărăteasa, împărăteasa. Pentru toate situațiile în care ați fost puși. Da? 3 de spade, 9 de bâte, blocaje, 8 de cupe, 6 de spade s-au detașat, au încercat pe toate căile să se detașeze de voi. Într-un fel sau altul, acești oameni sunt foarte timizi, chiar dacă nu arată, chiar dacă vor să pară puternici, sunt foarte timizi, foarte vulnerabili. Zice, oh, you are so beautiful, te-ai apărut și împărăteasa, da? Văd, da? Ca niște persoane foarte frumoase. Da, simt durere. Simt durerea pe care v-au provocat-o și simt durere când sunteți separați. You are the one for me. Ești acea persoană unică pentru mine. Sunt electrizată, electrified by you. Electrizată, electrizată de tine. Da? Deci ei sunt puternici. Da? Dar asta nu înseamnă că nu sunt și timizi. Am picat o carte. Ce zice? Că nu poate să doarmă noaptea, se gândește la voi. Cam atât. Sper că v-a plăcut. Sunt foarte curioasă. Dar să nu uitați că la aceste canalizări aflați și lucruri despre care sau la care nu vă așteptați. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup, pa, pa, numai bine. Ceau!